Hai noroc să trăiești. Hai să trăiești. Bă, dar ce frumos ai făcut aici, eu n-am mai fost de mult pe la tine. Îți place, ha? Da. Ia zi. Auzi, am venit și eu cu o treabă la tine, că am trei prieteni, așa m-am gândit că poate poți să mă ajut pe mine. Dă-și mie niște bani împrumut. Zi, mă. N-auzi, mă, dă-și mie niște bani împrumut, că am nevoie. Hai, mă. Bă, faci mișto de mine, ce dracu ai? Bine, mă, hai că am glumit. Ia zi, cât îți trebuie? 10.000 de euro. Doar atât? Da, nu știu cum să fac acum, că trebuie să-i caut. A fost rube pe la mine, a făcut curat și tot mută, știi? Dar vrei în bagnote de 17 sau de 23? Bă, vin cu treabă serioasă, atingi măi cu de-asta, cu bagnote de 16 sau de 23. Dar tu nu mai e la mișto, mă? Dă să-ți dau, bă, 10.000 de euro, ești nebun la cap? Păi ia, mă, de la primărie, de acolo, din fondul ăla, de la ai pusă pe dreapta. Bă, fii atent, îmi dai 10.000 și dau 11.000 într-o lună. Na, cum, bobiță, că vine sfârșit de lună și trebuie să te cartezi la prefectură, la domn prefect. Bine, mă, hai că-ți dau 15.000. Deci tu îmi dai 10.000, eu îți dau 15.000 într-o lună. Ai făcut 5.000 fără să faci nimic. 15.000? Da. Dar la ce-ți trebuie, mă? Bine, mă, fii atent. Ascultă-mă. Vreau să iau Bitcoin. Bă, eu ți-am vorbit frumos, da? Până aici. Bă, Bitcoin, mă, moneda virtuală, mă, nebunule. E tot veverițe? Nu, mă, Bitcoin-ul, moneda virtuală, e afacerea secolului acum. Tu n-ai văzut la televizor? De ce e acum, paf, ai luat unul, într-un an s-a făcut 1.000.000. Ai dat 10.000, într-un an 1.000.000, fără să faci nimic. Garantat, deci a fost la emisiune, alea, uite ea. Bă, cei mai siguri bani băgați e în Bitcoin. Și eu n-am, că dacă aveam acum băgam, că am luat marfă, că e botez, am toate alea. Dacă aveam băgam acum, 10 luam. 10, acum e 10.000, paf, 10.000, fără să faci nimic. Mamă, bă, bune? Bă, ce dracu, mă, tu n-auzi că e sigur, tu nu citești ziare, n-ai văzut la știri? Păi stai, mă, păi de ce n-ai spus, mă, așa de la început? Ia, hai în casă să vorbim mai pe larg, așa. Am pus și un cocoș la tavă, deci știi cum e, te rici pe bune. E bine, acum tu nu te duce prin sat să regi la astea, așa lua bobiță Bitcoin, da? Că nu vreau să află nimeni, ce cu mic. Nu mai zic, mă, la nimeni. Și cât ai dat pe el? 11.000 de euro. 11.000? Da. Nu e mult, mă. E mult, prostule, e chilipir. Păi, dar tu gândește că l-am luat la reducere acum. Și cu cârciuma ce facem, mă? Băi, eu îți vorbesc ție de milioane de euro aici, de Bitcoin și de alea, și tu, măi, cârciuma, dă-o dracu de cârciumă, eu dau lui Celentano cadou. Nu te gândești? Ia. Na. Ce, mă? 11.010, mă, n-am făcut nimic, am fumat țigara asta și s-a făcut 11.010, na. 11.020, 11.030, 11.050, mă, a sărit, na. Doamne, pupați aș tălpile tare ce-mi faci tu mie, uite așa mă duce, imediat sus, mă. Deci tu ai făcut 50 de euro acum? Da, mă, cât am să fac cu tine. Alea. Într-un an de zile, dacă nu mi-au eu Peleșul, Perișorul, toate casile alea vechi, dacă rea. Dar de ce? Că pot, da. Și mi-au casă la mare, mare, frumoasă, ia să vezi. La Costinești, mâinile în aer! Nu la Costinești, mă, prostule, mi-au în Grecia, acolo unde e casă de-aia, deci ai deschis geamul frumos, ai ieșit pe nisip, delfini, așteaptă, la arunci pâinică, îi mângâi pe cap, ceva frumos, bă, ia să vezi tu, mamă. Îmi și mie o mașină? Îți iau mașină cu șofer, limuzină de-aia mare, lungă, așa, ia să vezi. Păi între noi milionari, ce dracu ne respectăm și noi. Vezi cât mai e, ia vezi. E. Ce, mă? Hai, noroc, bobiță! Ce ai, mă? Nu mai sta, mă, așa supărat. Dar mă, relaxează-te, mă, și tu. Că oricum, deci ai câștigat 5.000 de euro. Mai vezi și tu jumătatea plină a paharului, mă. Dacă nu eram eu, ce făceai? Pierdeai toți banii? Bă, Rață, schimbă dracu subiectul, bă, că mi-e rău. Bine, mă. Dar altă dată, când mai ai nevoie, sună-mă, mă, și pe mine, caută-mă, dă-mă prin stație, fă ceva. Băi, Rață, e bine, mă, să fac așa? Poate nu e bine, bă, poate e bine. Bobiță, vrei să zic un secret? Pică euro, mă. Bă, dar pică rău de tot, se duce în bot. Rămâne la caleu cu curul în sus, mă. Auzi, mă, că cea mai bună monedă de investit acum e leva bulgărească. Bobiță! A crescut, mă! A crescut! Ce așa că crește, mă? Cine a crescut? Am fost la Aluaie, că dacă m-ai dat afară, dar ce m-am dus la Aluaie? Ce a stat acolo la televizor? Și a dat și la televizor. Când cred că ți-a făcut bitcoinul tău? 16.000 de euro, bobiță! Mi-am scos pe putere! Costinești! Băi, bobiță, băi! Ne-am îmbogățit, băi! Da de bun la toată lumea! Unde Manuela să mă vadă pe sacii de bani? Mă scuzați puțin, da?
Unde ai parcat taxiul? În față, mă, dar unde te duci? Ce-ai făcut eu, mă? Bobiță, omule, mă! Costine! Hai că ești cam, mă! Băi, ce faci ăla, mă? Ți-a luat partrizul și nu mi-a dat, mă! Hei, Bobiță, hei! Crezi că vrea să iau mașină nouă de bucurie?